Hristos a înălțat. Iubiți frați și surori, duminica aceasta, de după sărbătoarea înălțării la ceruri, are, prin lecturile pe care le-am ascultat și prin rugăciunea de la începutul liturghiei, aceeași atmosferă de credință. În rugăciunea liturghiei, preotul spune aceste cuvinte în numele tuturor credincioșilor. Noi credem că Mântuitorul nostru șade de-a dreapta ta în slavă. Aceste cuvinte din rugăciunea liturghiei sunt în concordanță cu cele pe care le mărturisim în crezul nostru, că Iisus s-a suit la ceruri și șade de-a dreapta lui Dumnezeu. Noi credem că Iisus, după moarte și înviere, s-a ridicat mai presus de ceruri și stă la dreapta Tatălui, în slava cea mai mare. Pe de altă parte, rugăciunea continuă și cere de la Dumnezeu harul acesta. Dă-ne harul să simțim că El este prezent în mijlocul nostru, așa cum a promis, până la sfârșitul veacurilor. Aceasta este credința Bisericii încă de la începuturile ei. Aceasta a fost și rămâne și credința noastră, primită de la înaintașii noștri, că Iisus este prezent, că El ne însoțește cu o prezență nu arecare, ci o prezență iubitoare. Cum spune a doua lectură, Dumnezeu este iubire. Și cine rămâne în iubire, acela rămâne în Dumnezeu. Acesta este miezul prezenței lui Iisus. O prezență iubitoare, o prezență pe care noi o imităm prin iubirea față de aproapele. Ieri l-am amintit în calendarul și în rugăciunea noastră pe Monseniorul Vladimir Ghica. Din scrierile pe care le avem de la el, răzbate această adâncă convingere pe care a avut-o mereu privind prezența lui Dumnezeu în mijlocul nostru. O prezență mai ales concentrată asupra celor care suferă. El, îngrijindu-i pe cei bolnavi, pe emigranți, pe soldații răniți, întotdeauna a văzut mai mult decât chipul lor, a văzut prezent chipul lui Dumnezeu în ei. Și nu numai în ei, în toți pe care i-a întâlnit Monseniorul Ghica, a văzut prezentă chemarea lui Dumnezeu, o chemare care izvorăște din această prezență iubitoare. Și Vladimir Ghica, putem spune, a fost apostolul prezenței lui Dumnezeu în mijlocul nostru. Și cinstindu-l, lăsăm să se adâncească în sufletele noastre, în conștiința noastră de fiecare zi, că Dumnezeu ne însoțește, că este prezent mereu, că El călăuzește destinele noastre și destinele lumii, că ne călăuzește cu o iubire fidelă, statornică. Evanghelia ne prezintă rugăciunea lui Iisus, rugăciune făcută înainte de înălțare, o rugăciune care îi cere Tatălui Ceresc ca ucenicii să rămână uniți și să nu se piardă, să nu se risipească.
ca toți să fie una, ca ei să fie una, cum noi suntem una. Biserica, încă de la început, a preluat această rugăciune și a rostit-o mereu, cerând de la Dumnezeu darul unității. Am amintit de Monseniorul Vladimir Ghica, îl amintesc și pe Anton Durcovici, episcop martir, episcop care în deceza de Iași, simțind timpurile grele și propaganda și prigoana comunistă apropiindu-se, a vizitat parohiile pretutindeni, punând în cuvântul său această chemare la unitate a comunităților catolice în jurul bisericii, în jurul crezului primit și mărturisit. A avut acest păstor al diecezei de Iași această idee adâncă, idee pastorală, ca poporul pe care îl călăuzea, îl păstorea, să rămână unit, unit în jurul credinței primite. Rugăciunea lui Iisus tocmai acest lucru îl are în vedere. Ucenicii, toți aceia care aveau să primească cuvântul, învățătura sa, trebuie să rămână uniți. Uniți în jurul învățăturii sale, uniți în jurul credinței pe care, primind-o, o lăsăm să ne plămădească gândurile și inima, așa cum reușim, mai mult sau mai puțin. Evanghelia de astăzi ne amintește că avem, pe lângă alte intenții de rugăciuni, în zilele pe care le avem, și rugăciunea, datoria de a ne ruga pentru unitatea noastră. Unitate în credință, unitate în mărturisirea aceleiași credințe, ca să nu ne risipim, să nu ne pierdem, să nu ne îndepărtăm de harul lui Dumnezeu. Și participând astăzi la Sfânta Liturghie, reînnoim această credință a noastră, primită și mărturisită, cum că Iisus șade de-a dreapta lui Dumnezeu în ceruri, în slavă, dar în același timp însoțește poporul său, mulțimea credincioșilor, cu iubirea sa, chemându-ne să rămânem uniți în jurul credinței noastre, să rămânem uniți în jurul iubirii pe care o practicăm în fiecare zi. Și o invocăm pe Sfânta Fecioară Maria să ne dea această conștiință continuă a necesității de a privi spre Iisus în slavă și totodată de a rămâne uniți în iubirea la care El ne-a chemat. Hristos s-a înălțat!